Ai orizonturi largi, însă e o mică problemă, căci fereastra camerei tale are vedere la ghenă. Stai cu ochii în tavan, înfipt în pat, reflectezi beat la ce căcat mare ai fi realizat. Țelene să te miști, constați că puți și n-ai nicio idee în cap de ce vrea normal să fuți. Vecinii te plac și te prefaci că îi respecti, dar e sătul de câini și copiilor infecți. Te piști pe pereți gândindu-te la mâncarea preferată și ce bine era în liceu cu vodcă și țigări la bucată. În nopțile în care nu pui geană pe geană, stai călare pe damigeană cu mâna tremur în păcană, gândindu-te cum să treci un kil de marfă prin vamă. Ai sparge o bancă, dar știi că ești prea prost și nu poți să-ți faci de azi pe mâine un rost. Schimb canalele TV, dar nu schimb șosetele cu zilele. Stă mota bani de țigări, bei cola cu chilele. Din calendar degeaba zboară filele. Asta-i cronica unei senilită spre mature și reacția întârziată a unei minți mature. Prea bolnav să muncească, prea fricos să fure, prea mândru să ceară, mulțumit să îndure. Asta-i cronica unei senilită spre mature și reacția întârziată a unei minți mature. Prea bolnav să muncească, prea fricos să fure, prea mândru să ceară, mulțumit să îndure. Când ai la ce să renunți, simți că ai putea să muți munți. N-ai făcut nimic, n-ai cu ce să ne încânți. Oars ca un sinucigaș, lași cu gândul la sfoară, ca un gras în impas după decepție alimentară. Să știi că cei cu o sănătate mentală precară poate să moară în pula mea dacă așteaptă să moară. Cât ești tânăr, n-ai bani, după aia poate ai. Te fuți în ei, te bucuri prea puțin și târziu, căci acum vrei să stai singur, nu cu părinții la masă. Să umbli poate de nebun în pula goală prin casă. Să nu te întrebe nimeni dacă mănânci, ce ai făcut, unde te duci. Să te trântești de dimineață în patul tău beat muci. Zâmbiți un pic, vă rog, am mai trecut un an. Mintea e la pădure deja și am rămas fără plan. Cum ziceam, când ziceam, ce ziceam, între timp am uitat despre ce vorbea. Asta-i cronica unei senilități premature și reacția întârziată a unei minți mature. Prea bolnav să muncească, prea fricos să fure, prea mândru să ceară, mulțumit să îndure. Asta-i cronica unei senilități premature și reacția întârziată a unei minți mature. Prea bolnav să muncească, prea fricos să fure, prea mândru să ceară, mulțumit să îndure. Mi-am tatuat pe pulă o pulă mai mare azi noapte, iar pe spate mi-am tatuat cu tremurul din 7-7. În 7 zile din 7 asta se rupe și țipă-n pulă, parcă se dă pe derdeluși când se fute. Să nu te îmbraci în iepuraș că n-am fetișuri bizare și te tai, te jupoi și apoi te arunc în tigaie. Când e vorba de femei le împart cu prietenii mei, de-al dracu. Uite frate, ia partea asta, că iau eu capul. Dorm pe jos, beau spirit în loc de tărie. Mă pregătesc voios să mă duc în pușcărie pentru pedofilie. Frate, te-a prostit jilava, ești prost? Cum pula mea urci pe asta în mașină că e frumoasă ca mersul pe jos? Suntem băieți de treabă, întreabă-i pe toți la bloc. Fă-ți stau una de sarbanii din geantă la mine în cont. Dăm cu banul, acum e rândul meu să mor. O iau de cap, scot pula și șut și gol. În numele distracției și a lipsei de bani, să ne sugeți pe degeaba deghizate în pelicani. Suntem huligani de carieră, bem de două noți. Dăm cu banul și dăm muie, unul pentru toți. În numele distracției și a lipsei de bani, să ne sugeți pe degeaba deghizate în pelicani. Suntem huligani de carieră, bem de două noți. Dăm cu banul și dăm muie, unul pentru toți. Beau bere până intervine schimbarea la față și încep să încerc să te fut, deși mi-e greață. Arde tămâie, fă și fă un manitou, poate să scoală, că mi-e rău și am înghețat, dezbrăcat la pula goală. N-am venit de pomană, încearcă să pare prietenoasă, că nu sunt omul pe engine să-ți întind rufe până casă. Omul tău bea cu tact un balcon sau e la somn, te-a părăsit, suntem noi doi și o bagnotă de 10 ron. Țin ușa conștient că intră poeții, ține gura pe organ sau îți mor de respereții. Ce contează cum mă cheamă, oricum e întuneric, iar ce facem noi aici are caracter ezoteric.
Scârbit de farmecele tale, liberez terenul. Continuați voi, distrați-vă, că nu modific refrenul. Am băut destul încât să dau lecții de viață. Când e loc de dat muie, mă bag în față. În numele distracției și a lipsei de bani, să ne sugeți pe degeaba, deghizate în pelicani. Suntem boligani de carieră, bem de două nopți. Dăm cu banul și dăm muie, unul pentru toți. În numele distracției și a lipsei de bani, să ne sugeți pe degeaba, deghizate în pelicani. Suntem boligani de carieră, bem de două nopți. Dăm cu banul și dăm muie, unul pentru toți. Ei bine, salut prieteni și bine v-am găsit după atâta timp la un nou gameplay pe Scorpius cu șamanul, cu Tășami Dani. Așa cum ați văzut și mai devreme în acele misiuni, am luat misiunile care le-am avut pe toate să le fac, m-am pus să le fac ca lumea și am reușit să fac de la 30 la 32 în aproximativ, nu știu cât au durat să fac misiunile, cam vreo 4 ore cred că le-am făcut toate, bine, nu chiar toate, mai în câteva. Dar gândiți-vă că drumurile din mape sunt foarte stresante, că trebuie să te miști dintr-o mapă în alta și nu știu ce. Mai am asta de la Ari Young cu soțul ei, că să-i aduc uniforma aia de căcat. Astea cu bun venit în Metin 2, o să le fac off-camera, bineînțeles, nu o să pierd timpul să le fac în videoclip. Șoburile Piatra Dragon am câteva, oricum nu cred că o să le strâng până la final, până când expiră celelalte. Mai am misiunea de la biolog cu dinții de orc, pe care o să o fac cât se poate de repede, pentru că am de gând să cumpăr dinții aia și să-i dau unul câte unul. Și cam astea sunt toate misiunile, vorbesc la modul cel mai serios, mai am niciuna. Și trebuie să mai omor 6 exemplare de Amazon Comandant Lașă, adică astea se găsesc în grupă cu Mijung. Bun, vreau în așa fel încât în episodul următor să mergem după prima pagină. Știți misiunile acelea cu paginile Cavaleria Blindată și Morților. Să dau de la capitan după ce am terminat acelea cu bun venit în Metin 2 și căcat. Da, o să mergem în temniță să vedem, să ne uităm după pagină. În felul ăsta vă și arăt drumul spre prima pagină, care nu este deloc complicat. Fiecare temniță, cu cât avansezi, te duci în fiecare temniță, drumul spre maimuțele de piatră și spre acolo, spre monumente, unde trebuie să-i paginile, se lungește tot mai mult. Când am intrat prima oară în temnița expert, am intrat cu un, mi se pare, cu un cont de 50 și ceva, tot de șaman. Cel mai mare noroc al meu a fost că aveam buff-urile. Am avut, cum să spun, inspirația să îmi pun prima oară binecuvântarea. Și după aia maxam ajutorul dragonului, deci mi-am maxat aruncarea, aveam binecuvântarea și în momentul ăla făceam... Asta, oricum era deja făcut tem, vă dați seama, la 50 și ceva, mi se pare că deja la 3-a magie, mi se pare că o aveam deja făcut tem. Dar bine, asta era deja înaintată de la level 30 și ceva, vă dați seama. Și era mult mai făcută și mă proteja mult mai mult de maimuțe. Oricum muream foarte des și atunci. Oricum, misiunile, după cum vedeți, sunt foarte importante, mai ales dacă n-aveți chef să creșteți. Eu n-am niciun chef să mă să cresc, deci chiar n-am niciun chef. De asta am și făcut misiunile, deci din toate misiunile alea am făcut 32. De la 30 la 32 în cam 4 ore cu tot cu... Cel mai enervant e că trebuie să mergi dintr-o mapă în alta. Deci asta nu suport și nu o să suport vreodată să merg dintr-o mapă în alta. Mai ales la misiunile cu muzicianul Yuvan, caută pe fratele meu. Da, sunt misiuni care îți dau o grămadă de XP. Bun, aparent pe aici nu prea mai văd eu un Mijung. În zona asta este și Jin Heul. O să mă duc să iau de la babă, de la femeia bătrână, misiunea aceea cu inelele cu trebuie să omor 30 de ginhe și o să primesc un inel de logodnă pe care nu știu cât o să-l dau, dar faza e că vreau să continui șamanul ăsta, adică vreau să mă apuc din nou de el, pentru că uitați, dacă era să mă ocup, asta era sigur G până acum, chiar dacă nu mai creșteam sau ceva, dar era sigur G, un G1 sau poate chiar G2, pentru că, sau poate și mai mult, dar având în vedere că am și 3 pietre de spirit și probabil le-aș fi citit pentru el. Și în rest, nu știu.
arma, dacă vă mai amintiți, am vândut un clopot plus 7 cu pietre plus 4 de duel și undeva la 40 PM. L-am dat cu 12 milioane, cred că s-a meritat să-l dau. Și în momentul ăsta mai am 20 de milioane pe contul principal, ca să zic așa, pe The Wardani. Pe The Wardani și da, cred că o să mă ocup de dinți. În primul rând o să cumpărăm dinții aceia și să se vindem. Adică să-i vindem, o să-i ducem la biolog unul câte unul. Eventual, după ce scot o armă sau ceva, vedem cum o să fac, o să mergem să și farmăm acei dinți la orci. Am câteva iteme cu orci, dacă vă amintiți acel scut de Wardani, am un scut cu 20 orci și mi se pare și ar fi mai bun. Ok, da, văd că nu găsesc mijung, cred că o să trebuiască să schimbăm CH-ul, dar nicio problemă, vreau neapărat să fac sarcina asta pentru că vedeți, după cum vedeți, se găsesc extrem de greu, adică se găsește o grupă la ceva timp și se spawnează și destul de greu din câte am observat. Deci, serangul se găsește imediat, asta e cel mai enervant, serangul, e un jungu și după aia mijungu, cam asta e în ordinea în care le găsești cel mai repede. Și tocmai când am eu nevoie, nu se găsește și după aia parcă văd că stau întâmplător pe acolo, caut serang, să zicem, și atunci nu se spawnează serang, se spawnează mijung și o să mor, o să mor de draci. Bun, dar n-am văzut nici până acum niciun Jinhe sau ceva. Deci probabil nici ăsta n-are spawn prea mare. Da. Acum că tot văd pe fata aia de 73 farmând acolo, mă gândeam... A, uite. Perfect. Mă gândeam ca din episoadele viitoare, ca să scoatem bani și mai frumos, că oricum n-am niciun chef să mă duc să cresc, vă dați seama. Și oricum nu o să pierd timpul ca să cresc în videoclipuri. Să... Acum ca să fac până la 33, probabil mi-a luat cel puțin o oră și... Cam n-am chef să fac un videoclip de oră în care să fac doar un nivel, adică pe bune. Dacă e să fac vreodată un videoclip de genul, o să fie genul ăla de videoclip în care o să fac off-camera și o să pun doar finalul videoclip, o să pun doar finalul nivelului, cum am mai făcut și până acum. Ok, mai avem doar 4. Piatra asta o batem extrem de greu. Deci uitați-vă și voi, da 150 în ea. Deci chiar nu se merită să stau după aia. 300 și ceva cu critica de la asta. Și oricum n-am maxat-o ca să dau un continuu mai critică. Ce îmi place foarte mult la șaman e, nu știu, chestia asta că poți să dai buff-uri cu ei. Asta îmi place cel mai mult. Și eu, și mie, eu înainte nu știam ce e un șaman. Jucasem primul caracter pe care jucasem, era un Sura și îmi plăcea foarte mult. Și am zis că nu, că Sura e caracterul meu preferat, nu știu ce. Bine, și acum îmi place mult Sura, dar nu știu, ăsta parcă îmi place mai mult. Adică dacă știi cum să-l faci, chiar cred că poate să rupă în PvP. Dar bine, itemele alea chiar o să coste o grămadă de bani și o grămadă de muncă în general. Și dacă o să ajung vreodată să am atâția bani încât să-mi permit să mă fac full plus 9 și full bonus, chiar o să mă bucur, dar na. Gândiți-vă că majoritatea itemelor cu bonus au fost făcute ori din conturi de 20, asta însemnând arme și armuri până nivel 40, acele cufere, ori din donații la Metin, la Gameforge, la site-ul lor și primind după aia itemele. Știu că sunt iteme site foarte bune, arme de 105, care nu le găsești așa normal în joc, da? Na, fiecare după buget și după minte, adică eu sincer n-aș băga bani în Metin, să zici, bă, am 10 euro, îi bag în Metin, gata. Nu, sincer n-aș face asta decât dacă ar fi să, gen, dacă ar fi o mânușă de aia care să aibă drop-ul mai mare, aș lua o dată să fie cel pentru cel puțin o lună, să zicem. Sau chiar și mai mult, dacă e de mai mult, da, o accept, dar să nu fie gen mânușă de aia de o săptămână, în puii mei să dai 5 euro pe săptămână, nu. 5 euro pentru o lună, poate aș da. Pentru că e folositoare. Și nici măcar n-aș da acum, să zicem, la levelul ăsta, că eu dropez aici la Amazon, ce să pice banderole albe, le ablevăm cu 200k, dacă ar fi să iau, aș lua când aș bate la orice, să-mi pice dinții în continuu, prostii, așa, am zonă acum, da, da. Văd că aici nu mai pică. Doar în părțile astea sunt amazoane, deci bănuiesc că dacă nu mai pică, ori o să schimb CH-ul, deci hai să mergem. Mijung? Ah, crezui, mi se păru. Mergem înapoi acolo, la partea de unde am venit inițial, să vedem dacă mai găsim vreun mijung ceva, chiar dacă găsim sau nu. Schimbăm CH-ul pentru că cred că o să vreau să termin neapărat quest-ul ăsta acum, să mă scap de el. Și nu știu, în episodul viitor, oricum o să mă ocup, o să termin sarcinile până în episodul viitor, mai mult ca sigur, până la level 32 toate. Asta o să fac prima oară.
După care mă ocup de astea. Astea sunt cele mai importante. E cu bun venit în Metin 2, pentru că sunt o grămadă de misiuni stupide. Prima misiune o să ne pună să mergem la câini încărcat, să batem 10 câini, că să ne dovedim nu știu ce, și o să zic acolo că ai învățat să mânuiești o sabie, că pizda măsii și tot așa. Ok, avem mijun pe aici, nu avem. Sunt o grămadă de triști. Pentru aia care vor să facă level, triști sunt foarte buni. Deci la level 15 mi se pare că dacă iei vreo 4-5 triști de ăștia, faci peste 10%. Ceea ce e super. Dar, na, mie nu trebuie. Uitați acolo, Jinheul ăla, țin minte că e de ieri, pentru că de ieri când făceam eu, ieri am făcut misiunile cam în 4 ore, acum m-am apucat să filmez și Jinheul ăla încă era acolo. Bun. Na, n-avem. Bun, o să schimb CH-ul și devenim pe CH2-3, mă rog, vedem unde găsesc și acum să pornesc acolo din nou filmare. Bun, deci se pare că imediat cum am intrat pe CH3, misiunea asta, adică mapa chiar ține cu mine. Uitați, una, mai sunt pe acolo, vedeți încă una, adică mai e pe acolo încă una, doamne, mai e pe aici una, acolo încă una, uitați, sunt o grămadă. Deci pot să fac misiunea și chiar să mai rămână câte una. Dacă e să... Deci stai, câte trebuie să bat? Să activez sarcina, că după aia parcă văd că bat 5 și eu mai am 4, de fapt, bun. Văd că bat ăștia 4 și nici nu fac misiune. Bun, deci o luăm pe asta. Hai, mă. Hai, uite, vedeți, nici nu vrea să o omor. Ok, una, două, trei și mai e una în partea aia și gata. Oh, mai e una chiar și acolo. Bun, deci pare că avem mai multe. Dacă e să avem tot pe asta, să o alegem la sarcina următoare, o să alegem tot pe asta și o să stau în continuare aici, na, nu știu. Oricum, o să închid videoclipul după sarcina asta, pentru că deja cred că vă plictisesc. Na, o să mai postez Metin, v-am mai spus. Nu mai vreau să postez aceeași serie în continuu, pentru că am făcut marea greșeală să postez 4 episoade din Minecraft și am pierdut vreo 10 abonați pe baza că n-am mai postat Metin sau LOL și bănuiesc că, adică bănuiesc, sunt sigur că asta nu e ok. Sunt sigur că asta i-a deranjat. Văd un Jinhe acolo. Stai, ăștia care vin după mine. Ah, nu bat Jinheul ăla, nu. Nu, niciun caz nu-l bat. Vreau neapărat să las toți Jinhei pe mapă unde îi găsesc, pentru că am nevoie pentru misiunea aceea. Vreau neapărat să o fac. Oh, dar sunt o grămadă de lașe pe aici, frate. Adică mai sunt grupe. Băi, perfect. Ok, hai să batem și pe asta. Asta trebuie să fie ultima, da. Bun, sarcină încheiată. Să ne începem la sarcina de level 22. Pantofi de bronz. Oh, 20k yank și 4 puncte XP, mă rog, pentru... Wow, chiar au fost 4 puncte de XP. Foarte tare. Deci pare că din sarcini putem să facem chiar și level frumos. Deci, păi... Hai să vedem și ne dăm și la sarcina următoare. Deci, soldat de atac negru rău. Soldat de atac negru rău. Nu știu dacă... Soldat de atac negru rău. Nu știu exact unde îl găseam pe ăsta. Deci chiar nu știu. Ah, ce pizda mă. Ok, s-a ales singur. Am dat pe ESC. Am vrut să ies din misiune, dar se pare că nu. 40 de ținte. Ok, nici nu sunt în mapa potrivită, măcar, dar ei tot îmi arată pe mapă. În fine, deci, până data viitoare o să termin eu sarcinile cumva, chiar dacă sunt destul de grele aparent. O să fac și misiunile și probabil o să mai rămână eventual asta, na, nu știu cât de grepede se poate face, asta cu dinții la fel. Deci cam atât, abonați-vă dacă v-a plăcut, un like la videoclip mi-ar demonstra și mie că vă place și vreți să urmăriți în continuare ca să știu ce pot să fac, ca să știu ce trebuie să fac, dacă să mai postez sau nu. Și cam atât, mulțumesc pentru vizionare, la revedere!